Cetățenii sunt foarte curioși care mai este situația acelor pubele îngropate în sectorul 6. Când ar putea să fie folosite acele pubele? Știm că e o problemă și înțeleg și că sunt îngrijorați și noi suntem îngrijorați. Discuția legată de pubele așa, ele sunt finanțate din fonduri europene, da? Și cele subterane și cele supraterane, că ați văzut că avem de două feluri. Fiind finanțate din fonduri europene, după discuții și cu Ministerul Fondurilor și cu Consiliul Concurenței, am primit și documente că nu le putem da prin act adițional la Urban, operatorul cu care avem acum contractul de salubrizare și care adună deșeurile din sector, pentru că ar fi ajutor de stat. Am înțeles. Fiind ajutor de stat, am pierde finanțarea europeană, care e undeva la 130 de milioane de lei, deci o sumă semnificativă. De mare, da? Da? Și atunci, singura soluție, sau două soluții avem: să delegăm serviciile de colectare și transport, ceea ce facem, dar la fel ca orice licitație la noi în țară, contestații, procese, așa, sau să venim cu o altă formă de delegare temporară care include și aceste gene. Noi sperăm să reușim până la final de an să delegăm serviciul de colectare și transport care va lua în primire aceste platforme și le va administra. Vor lua deșeurile din ele, le asigură mentenanța dacă sunt probleme, deși ele acum sunt în garanție, ulterior. Deci cam asta e situația. Nu că nu ne dorim noi, că noi vrem să le dăm. Am făcut toate demersurile, dar nu putem să riscăm să pierdem peste 100 de milioane din fonduri europene. Ar fi un efort prea mare pentru bugetul nostru.